Știai că există un browser nou, complet gratuit, care funcționează total diferit față de Google Chrome? Se numește Comet Browser, este lansat de Perplexity și deja schimbă modul în care cauți orice pe internet. Este ca un ChatGPT cu taburi și tot restul funcționalităților unui browser cu care ești deja obișnuit. Iată mai în detaliu de ce e special. 1. Îl poți personaliza ca pe ChatGPT, activându-i memoria și dându-i profilul tău. Astfel, va face legături și va ține minte tot ce ai scris, tot ce ai căutat vreodată și îți va da rezultate pe măsura așteptărilor tale și nu o medie generală a informațiilor de pe internet. Și, bineînțeles, poți reseta această memorie și acest profil, adică le poți șterge. 2. Îți răspunde direct, nu te plimbă prin 20 de site-uri. Tu pui o întrebare, iar Comet îți dă răspunsul final cu surse verificate, fără reclame, fără articole kilometrice. 3. Poți întreba lucruri complexe ca pe un om. De exemplu, dă-mi un rezumat din 5 site-uri despre ce tratamente există pentru astm. Browserul caută, compară, verifică și îți dă un răspuns unic. Chrome nu poate face asta. Cel puțin nu încă. 4. Îți citește un site întreg și ți-l explică în 10 secunde. Ai un articol uriaș? Ai un document PDF? Sau o pagină în engleză? Comet ți-o explică pe scurt în română ca unui prieten. Browserele normale nu pot face rezumate, nu-ți traduc logic și nu-ți dau claritate. Și partea faină? Browserul Comet de la Perplexity e 100% gratuit și funcționează acum pe iPhone, pe Android și chiar și pe desktop. Dacă vrei, îți arăt într-un video separat cum îl instalezi, cum activezi modul AI și care sunt cele mai tari comenzi cu care îl poți folosi în viața de zi cu zi.